Când am intrat în repriza a doua știam că nu mai putem să efectua nicio schimbare pentru că am făcut 3 schimbări în cele 3 momente și oricum era și foarte greu de făcut pentru că aveam jucători neexperimentați pe bancă, dar până la urmă am terminat meciul bine, fără să mai avem accidentați. Chiar dacă spuneam, cred că a fost o seară plină de ghinion. Ați fost nevoit să jucați inclusiv cu Costache, vârf împins, se simte nevoie îmbunătățirii lotului, mai ales în ofensivă? Avem nevoie de jucători, asta e clar. Conducerea clubului știe acest lucru și mă aștept ca cât mai repede să luăm încă 4-5 jucători. L-am ascultat pe Adrian Mutu și sunt curios să aud și opinia lui Daniel Pancu despre meci, despre final, dar te-aș întreba în primul rând, Daniel, la cum simți tu lucrurile, că doar nu ai stat în cantonament cu Rapidul, la 3 accidentări în jumătate de oră pot naște niște întrebări legate de pregătire fizică? La Moise sigur a fost o problemă musculară, cred că e vorba de o ruptură pentru că nu putea să meargă. La Voituș cred că e o lovitură, nu cred că e ceva muscular, iar la Belu nu am înțeles prea bine, parcă avea și genunchiul bantajat. Dacă ar fi probleme musculare, da, ar fi o problemă să ai 2-3 jucători cu probleme musculare la primul joc, înseamnă că ceva nu a fost făcut bine, dar cred că doar Moise are probleme musculare. Bun, altfel Rapidul cum s-a descurcat? În primul rând, pentru CFR era importantă victoria, doar atât. Victoria a fost o victorie muncită, o victorie a caracterului, a suferinței, până la urmă obținută și cu noroc, pentru că Rapid a ratat un penalty. Timid în prima repriză, chiar dacă erau și cu Voituș în teren înainte să facă schimbările, jocul CFR a început foarte puternic, cum a început toate jocurile de până acum și le-a terminat la fel pe toate, pentru că ajunge ultimele minute să nu poată să mai iasă din careu. A doua repriză, mult mai bine la posesie, mult mai bine la ce înseamnă continuitatea în pase, la schimbările de direcție, se eliberau de multe ori la centrare, doar că nu avea cine. Costache nu este niciun atacant de gabarit, cu toate că penaltul vine în urma unei faze pornită cred că de la Ștefan, o pasă de 70 de metri, un duel Iuri cu Costache și Ioniță care vine și pe calitățile lui, pentru că aia e zona în care îl văd eu cel mai bine și în continuare cred că Rapid are o mare problemă, pentru că și în sezonul trecut pentru mine a fost dependentă în multe momente de Ioniță, iar acum are o problemă și mai mare cu plecarea lui Rareș Ilie. De ce are o problemă mare? Pentru că poți să-l înlocuiești cu un under la fel de talentat, doar că Pănoiu, cum a fost cazul în seara asta, nu poate juca în zonele laterale, e ultimul post pe care eu personal l-aș pune să joace, pentru că nu are nici viteză și nici o capacitate aerobă poate să o fi dezvoltat între timp, adică mă refer la efortul ăsta pe care trebuie să-l faci după fundașii laterali adversi. El se simte mult mai bine în centru, undeva pe poziție cu Ioniță și de asta spun că e o problemă, pentru că Ioniță, normal, Ioniță joacă. Ioniță și astăzi a intrat. Talentul nu poate să-i ia nimeni. Penaltiul vine din ideea lui Ioniță de a face acea pătrundere. Și tot ce a fost mai periculos a plecat de la el. Dar îl văd acolo în spatele vârfului, la fel cum îl văd și pe Pănoiu. Deci dacă ar fi, ori să schimbe sistemul, pentru că și azi au jucat, nu puteau să mai facă schimbări, au jucat cu 3 oameni de atac, să spui cu Costache, mai împins Ioniță de multe ori în dreapta și Pănoiu în stânga, dar și prima repriză Camora cu Petrila pe partea aia s-au eliberat de multe ori, pentru că Pănoiu, spun, părerea mea, nu poate să joace în poziția aia, dar au intrat foarte mult în interior, un fel de 4-3-2-1 cu 2 decari în spatele unui noar de conjunctură cum a fost Costache astăzi. Adică ar trebui să schimbi sistemul, dacă mă întrebi pe mine. Ori ar trebui să găsească un jucător under într-o altă poziție. Dar e greu în momentul de față, pentru că mă uitam pe bancă, nu știu, la fundaș central în niciun caz, nu cred că se pune problema să joace Ignat. De Sefer nu știam că mai e under în continuare, tu mi-ai spus că e under. La pauză că nu e under. Sefer e 2000 născut, sigur, prin aprilie născut, dar mai fi. Sefer ar putea să joace dacă e bine în lateral, în dreapta. Iarăși de sistem, pentru că au început în 4-3-3, când joacă Ioniță, ori în dreapta, dacă e 4-3-3, doar în dreapta, ori în 4-2-3-1
unde îl văd eu cel mai bine în spatele atacantului. Deci spun că Rapid are probleme, trebuie să le rezolve foarte repede. În primul rând un atacant sau doi, obligatoriu, și poziția de under și sistemul. Pentru că nu e ușor nici pentru Mutu. A pregătit ceva, sunt convins, în tot cantonamentul ăsta. A pregătit prima etapă, o fi pregătit-o fără Ioniță, pentru că el nu a jucat. Asta spuneam de talent, că el nu a jucat practic niciun joc amical. A intrat astăzi și era programat să intre undeva în repriza a doua, pe final a intrat din prima repriză și s-a descurcat foarte bine. Nu e ușor și presiunea e mare, e presiunea rezultatelor, plus că vin jocurile astea. Iar duminică e cel mai important, practic, pentru nu numai că e următorul. Nu că e următorul, pentru că știți foarte bine, contează foarte mult și pentru suporteri. Da, și trebuie un rezultat, adică măcar evitat înfrângerea, dacă, ca să nu fie foarte rău, după ce, iată, ai pierdut aici. Intră și Săpunarul altfel. Da, să nu uităm și de absența lui Săpunarul. Dar, pe de altă parte, cum ți s-au părut implanturile, adică cei care au venit acum? Nimic special, pentru că au jucat. De la început au jucat și Iacob, a jucat Ciobanu, Ștefan a intrat pe parcurs. Costache a fost de la început. Ar mai fi fost doar Dusu, care era pe bancă. Da, mai era cineva, parcă nou. Costache foarte greu cu fundașii, cu CFR-ul. Și Iacob, am spus de Iacob. Ai spus de Iacob? Am spus de Iacob, da. Nu, au avut probleme la fazele fixe și la agresivitatea asta CFR-ului în primele 30 de minute, după care a doua repriză s-au descurcat mult mai bine. Nu e ușor, e un debut, până la urmă e altă echipă și pentru ei au nevoie de timp, nu sunt jucători experimentați, sunt acolo, sunt jucători valoroși. Văd că merg în continuare pe aceeași politică de a transfera jucătorii tineri, probabil în ideea de a-i valorifica după cumva modelul FCSB-ului din ultimii ani. Da, Marius, cum a fost acest CFR Rapid? Cât de diferit e față de un CFR Rapid condus în iarbă? La televizor a apărut un meci foarte plictisitor. Cel puțin repriza a doua, eu zic că a fost somniferul perfect și nu m-ar mira ca oamenii în fața televizorului să fie ațipit un pic și să-i fi trezit doar acest penalti din minutul 93. În teren simți total altfel, bineînțeles. Poate, chiar mi-aduc aminte de primul meu meci în care nici n-am simțit când a trecut timpul și când m-am uitat acasă la meci a fost foarte lent și foarte plictisitor. Deci probabil e aceeași senzație. Și nici măcar nu aveai VAR în casă. Și nici n-aveam VAR, exact. Dar un meci sub așteptări. CFR-ul e clar că are niște probleme, pentru că, așa cum remarcase și Bălgrădean, ei cedează pe final de repriză și pe final de meci. Au luat golurile acelea în ultimele minute și acum era din nou să se întâmple. Iar Rapidul sub așteptări. N-au om de gol, nici nu știu care ar putea fi considerat vârful de atac al echipei Rapid în momentul de față. Lipsește... Dacă și Voituș a ieșit, nu mai e niciun atacant. S-a terminat și totuși o echipă cu pretenții ca Rapidul ar fi trebuit să aibă, zic eu, mai mulți pe banca de rezerve, cel puțin încă unul care să poată să înlocuiască un vârf de atac, să nu ai niciunul. Și anul trecut remarcam într-un fel că ei practic nu prea aveau om de gol, dar anul ăsta cu atât mai mult problema este tot acolo. Un meci, după ce am văzut meciul dintre FC Argeș și UTA, am zis că e un meci slăbuț, dar acum, după ce am văzut acest așa zis derby, mi s-a părut mai bun, cu mai multe momente, cu mai multe sclipiri, cu mai multe momente de joc, mai multe faze, cel puțin repriza a doua, dacă iau ca etalon repriza a doua dintre CFR și Rapid, a fost mult sub așteptările mele și aici sunt chiar drăguț. În exprimare. Da, hai să zicem că, bunul, CFR-ul trece printr-un moment mai dificil, iar Rapidul e abia la început de sezon, a fost primul meci și se calibrează acum. Nu? Da, e foarte posibil ca CFR-ul să se revină de etapa viitoare sau de peste 2 etape. Vom fi greu de oprit. Asta nu știu, dar au un lot cu foarte mulți jucători și Dan Petrescu poate alinia formule diferite de la caz la caz și de la a aliniat formule diferite. Una a luat o formulă, a luat bătaie de la Pionic, sau mă rog, a făcut egal, alta era să facă egal cu Rapid. Nu există serii pozitive nesfârșite, nu există nici serii de genul ăsta nesfârșite. La Rapid, că e an centenar, că nu e an centenar, mi se pare foarte, foarte puțin să depinzi de Voituș. Și să-l ai pe el drept variantă oficială și să te chinui să improvizezi cu cineva în condițiile în care Voituș nu mai poate să joace. Adică anul trecut parcă stăteau mai bine.
caută, dar nu au găsit încă. Da, Caută de știu, mult. dar campionatul a început. Adică, Sunt greu de Da, găsit. Rapid are însă avantajul că nu joacă în cupele europene ca să-și distrugă sezonul european înainte să găsească atacantul. Alte echipe însă joacă în cupele europene și trebuie să-și fi finalizat lotul până acum. dacă ne uităm la echipele care joacă în cupele europene, vom vedea că au totuși vârfuri de atac pe lângă Rapid. Da. Nu ne comparăm nici Craiova, nici FCSB, nu stau atât de rău ca Rapid, ba chiar stau bine. Aici, la Rapid, e o situație de criză, mai ales în atac și mai ales după plecarea lui Ilie. Bon, știau că pleacă Ilie, că nu a fost surpriza de pe lume, n-a fugit din cantonament, a fost transferat pe bani destul de frumoși. Ori să depind, n-am nimic cu Voitu, l-am văzut și la Clinceni, l-am văzut și la CFR, atâta cât s-a lăsat văzut, adică puțin. Îmi face impresia că el este varianta întâi la o echipă cu pretențiile Rapidului. Repet, indiferent că e anul centenar sau nu. Mie mi s-a părut că și chiar și în repriza a doua construcția a suferit la... CFR-ul s-a retras, dar Rapidul parcă nu știa cum să accelereze, care sunt traseele. Nici nu aveau reperul din față, neavând un atacant, pentru că ei s-au antrenat și au pregătit și au jucat jocurile astea amicale cu Voituș vârf. Adică și Voituș este din prima repriză. Ea e alt reper acolo, cu totul alt reper. Plus că au jucat cu Ilie. Ilie a plecat de 2 zile. Deci, da, își căutau reperele. Cam asta a fost senzația și senzația mea. Da, după publicitate, declarațiile celor 2 antrenori la conferința de presă, mâine avem 2 meciuri, Farul, FCU Craiova de la 18:30 și FCSB cu Cluj tot de la 21:30. Așadar, după publicitate, Dan Petrescu și Adrian Mutu. Cu un lot, bineînțeles, redus, că dacă, nu știu dacă știați, dar în seara asta am avut în lot 7 jucători under 21. Deci, cred că am făcut un meci bun, mai ales în repriza a doua, când în unele momente am dominat chiar echipa campioană. Iar dacă înscriam și penaltul, probabil un punct era meritat. Dar asta este fotbalul. Cum spuneam, câteodată se întâmplă să ai ghinion foarte mare, să începi un meci cu accidentări, nu e chiar ușor. Am avut, să spun așa, din cauza acestor accidentări, momente când ne-am clătinat puțin, dar după am revenit foarte bine și am reușit să controlăm meciul. Adi, e doar ghinion, ca aceste accidentări, eu nu mă l-ai și pe Morai, pentru că și el a acuzat că în final de primă repriză. E doar ghinion sau sunt probleme în pregătire sau probleme la încălzire? Nu, general lucrurile le-am făcut la fel ce am făcut și sezonul trecut, când am avut, să spunem așa, câteva luni când am venit eu fără accidentări. Moraes simțea deja de în antrenamentul de ieri o problemă acolo. Am insistat să joace sau a insistat să joace pentru că este un luptător și pentru pe această cale chiar vreau să-i felicit pe toți băieții care au rămas în teren până la sfârșit, inclusiv Moraes, care la pauza meciului mi-a spus că nu vrea să iasă și că vrea să continue și va da totul pentru Rapid, ceea ce e un caracter frumos. Genul ăsta de jucători îmi doresc, care dau totul pe teren. La Voituș a fost o problemă, nu știu, a zis că simte ceva la os. Asta n-am cum să le controlăm. Iar Belu, aceleași probleme care le are mai tot timpul. Și acum o să încercăm să ne dăm seama și de ce. Și eu cred că e clar că mesajul e clar. Avem nevoie de jucători, avem nevoie de întăriri. Am jucat și astăzi fără 3 titulari. Rare și Navar a plecat. Cait accidentat la o accidentare mai veche. Și Cristi Săpunaru, capitanul nostru, suspendat. Deci e clar că avem nevoie de încă 4-5 jucători care să vină cât mai repede pentru a putea avea un lot competitiv. Și obligatoriu un atacant veritabil, mai ales cu accidentarea lui Voituș? Bineînțeles, chiar 2, pentru că Voituș era singurul atacant, număr 9. Trebuie să improvizez cu Costache acolo.
Gândiți-vă că nu știm exact ce are și cât va dura accidentarea lui. Deci am o problemă serioasă în atac și trebuie rezolvată cât mai repede. Cu toate astea puteți să facă un punct de aici, un penalti ratat. Da, asta este fotbalul alb, n-am ce să-i reproșez, pentru că penaltiul se ratează, s-a întâmplat și mie. Știu cum este, știu că îi pare rău, de aceea îi spun capul sus. Cred că dacă marcam era meritat punctul ăla, după cum au stat lucrurile în repriza secundă. Cred că în repriza secundă am jucat bine și meritam un punct. Început foarte greu de campionat pentru Rapid și mai greu, ținând cont de aceste probleme ale lotului. Da, vă dați seama că ne-am făcut niște planuri care au fost puțin zdruncinate, să spun așa, de plecarea lui Rare și accidentarea lui Kite. Dar asta este viața, înțeleg și conducerea pe de-o parte, dar așa cum spuneam și așa cum mi-au promis, aștept în zilele următoare întăriri. De plecări, cum mai spune Pula, pentru că s-a tot vorbit, sunt oferte pentru jucătorii Rapidului. Da, avem o ofertă pentru Kite și vom vedea. Clubul analizează și va lua o decizie în următoarele zile. Ce preocup ți s-a părut? Da, o echipă solidă. Mă așteptam ca să fie foarte periculoasă la fazele fixe, ceea ce s-a și întâmplat. Echipă solidă, nu degeaba au câștigat în 5 ani la rând campionat. Ce a simțit în momentul în care Sebastian Colțescu a oprit meciul pentru a consulta sistemul VAR? Eram sigur că e penalti. Chiar dacă nu era, știam că e, pentru că prea mare ghinion am avut. Și am zis, o să meargă așa și rughinioanelor până nu știu când. Pentru că să ai penalti în minutul 93 și 15 secunde, trecuseră 15 secunde și mă gândeam de ce nu s-a fluierat înainte, dar asta e altceva. Poate a avut motivele lui, după care, revăzând faza, îmi dat seama că VAR-ul e important, că fără VAR n-ar fi văzut. El a lăsat meciul să continue. Și, într-adevăr, Hoban n-avea voie să țină mâna acolo. Această lecție le-am făcut-o mereu, în care n-ai voie să stai cu mâna pe sus, n-ai voie să bagi alunecări, să stai în picioare, pentru că VAR-ul nu te iartă. Și, până la urmă, căutam un erou, am găsit doi astăzi, Iuri și Bălgădean. Iuri cred că a fost omul meciului, în afară de gol a jucat excelent, s-a apărat excelent, mai putea marca 2 goluri, a avut ocazii mari, iar Bălgădean, dacă aperi, altceva n-a avut, nu știu, a apărat ceva, că nu știu, nu mi-aduc aminte. A apărat un al lui Ioniță în prima repriză, da, un șut al lui Ioniță periculos și ăsta al doua. Pentru mine, penaltiul ăsta e cât un campionat. Sunt convins că ne revenim mental, sunt convins că norocul s-a întors, pentru că în primele 3 meciuri, de fapt, dubla cu Armenia, cei din Armenia au jucat bine, au avut ok, dar prima ocazie clară a fost în minutul 89 de fapt, la al doilea meci. În primul meci n-au avut nicio ocazie, în al doilea meci nicio ocazie, până la gol. După aia în prelungiri, într-adevăr, au avut, dar vă dați seama că n-a fost ușor pentru jucători să primească acest gol, minutul 89, și cu Sepsi la fel, am jucat foarte bine, nu înțelegeam cum am luat gol minutul 45 plus 3 și pe aia minutul 85, jucând foarte bine. Și cred că asta am avut nevoie, că dacă băteam 1-0 fără penaltiul ăsta, poate nu era așa dramatică și cred că în momentul ăsta norocul se va întoarce și de partea noastră, pentru că jucătorii care avem și echipa arată bine și trebuie să o ținem așa, să câștigăm meciuri după meciuri, că numai așa putem să facem performanță. Știți bine că eu am avut în 5 ani aici, n-au fost 5 ani legați, dar în cele 5 campionate care am fost pe aici, am avut multe recorduri. Meciul la rând fără înfrângere, meciul la rând fără gol primit, dar s-au uitat astea. După un meci cu Armenia s-a uitat tot. Clar că a fost cel mai mare insucces al meu la club, dar nu poți să ai tot timpul numai succese, pentru că nici Ferguson în 25 de ani n-a avut numai succese la Armenia. A avut ani când a terminat pe 7, pe 8, dar clubul a mers pe mâna lui, știa ce poate. Și în punctul ăsta de vedere sunt conștient și v-am zis și ieri, dacă Dan Petrescu rămâne la CFR Cluj, fi sigur că 99% campionatul e luat și după aia în Europa trebuie să facem treabă bună. Dar în campionat, știți cine câștigă campionate în ultimii ani, da? Dar toată lumea uită aceste lucruri. Dar Dan Petrescu rămâne la CFR, nu? Păi nu mă vedeți aici. Dacă nu mă dau, eu vă mai zic mereu.
Eu am refuzat 7 milioane, domnule, mereu o zic. Toată lumea zice că fac bani aici, nu fac bani, eu pierd bani aici. Eu am pierdut 7 milioane. La Națională, dacă plăteam de la mine, mă duceam la Națională, nu? Și dacă mă duceam la altă echipă care m-a vrut, plecam. Dar eu am zis tot timpul că sunt fericit la CFR Cluj. Și dacă cei de la CFR Cluj și la greu, cum a fost după meciul cu România, au încredere în mine, sigur o să fie mulțumiți după aia. Sunt convins de asta. Ei trebuie să aibă încredere în mine în continuare, cum și eu am încredere în jucători. Yuri poate deveni noul Vinicius? Da, să știți că noi ne așteptam de mult să dea gol, înțeleg. Dar în afară de gol, s-a apărat excelent azi. S-a apărat. Costache a făcut meciul vieții, a vrut să demonstreze și a încercat toate să marcheze. Dar Yuri, în afară a dat gol, a mai avut 2 ocazii și mă gândeam, dar tu când dai un gol? Că la media și mereu dai goluri. Și iată că a reușit, nu cu capul, cu piciorul. Merită acest gol și acum eu trebuie să mă decid mereu care din cei 4 fundași centrali să-i bag, pentru că de-aia am și făcut 2 loturi, să jucăm pe 2 fronturi, dar neapărat trebuie să ajungem în grupele Conference League. Va fi greu, dar noi trebuie să ne ducem, să ne calificăm în grupe Conference League și să luăm campionatul, asta e clar. Ați fi dat penaltiul apărat astăzi de Bălgrădean pentru un penalti apărat? Nu, pentru victorie, nu pentru penalti. Că dacă apăra penalti și nu câștigam, normal că l-aș fi dat. Și întrebarea asta. Vreau să ne calificăm, Doamne ferește. Modul în care s-a obținut această victorie e oarecum crește și mai mult moralul echipei pentru ce va urma? 100%. Am spus că fac 7-8 schimbări de la meci la meci. Nu e ușor. Adică sunt foarte mulți jucători noi. Eboa nici n-a jucat fotbal de unde a venit el. Mai mult îl creștem, încercăm să-i dăm minute. Sunt jucătorii ca Muhar, care n-a jucat deloc până acum în campionatul nostru. Și nu e ușor nici pentru el. Denis Collinger a jucat primul meci. Ieri a făcut primul antrenament și zicea că nu poate să joace. După aia, astăzi dimineața a zis pot să joc. Și mă bucur și pentru el, pentru că avea nevoie să cunoască și el campionatul României. Îmi pare rău de Vito că, din păcate, nici nu s-a antrenat, nici n-a venit pe la club. Are mari probleme cu spatele. Și noi ne dorim să avem cât mai repede lângă noi. La fel și Dani Birligea ne-ar fi fost de mare ajutor astăzi. Pentru că nu pot să bag aceiași jucători care au jucat 120 de minute, în afară de Camora și Dea, care îi știm foarte bine, sunt, din punct de vedere fizic, sunt fantastici. Urmează această dublă, un Conference League și un meci la Craiova. Program destul de încărcat. Dar nu știu dacă jucăm la Craiova, nu știu care e situația. Deci până la urmă se joacă sau nu? Păi bun, nu știu, eu știam că e joi, marți sau joi, miercuri? Joi, miercuri. Și atunci numai singura zi ar fi duminică. Și am înțeles că duminică sunt alte meciuri programate, nu știu, așa mi s-a spus. Vă dați seama, joi, duminică, miercuri va fi, nu neapărat greu, că ne-am obișnuit la 3 zile. Va fi o deplasare de 8-9 ore în Andorra, 3 ore cu zburăm până la Barcelona, 3 ore cu autocarul, cât stăm până aeroport, credeți-mă că va fi foarte greu. Și pe aia mergem pe teren sintetic, am mai pățit CFR cu Gibraltar și mergem jucăm pe teren sintetic. Și pe teren sintetic e posibil orice, că dacă nu știi nimic. Deci, sincer, ar fi bine pentru noi dacă nu s-ar juca acest meci, dar eu nu pot să decid acest lucru, pentru că nu sunt antrenor, nu sunt altceva. Vreun mesaj de la finanțatorul echipei sau un mesaj de la dumneavoastră pentru el? Nu, această victorie specială pentru el. Mă bucur enorm că nu s-a marcat în ultima secundă, mai ales pentru patron. Are nevoie și la toți ne e dor de el și, sincer, toți am vrut să jucăm pentru el, în primul rând. E o situație de sănătate aici, nu mai e vorba de altceva. Și am vești bune de la prietenii care sunt lângă el și peste 10-12 zile sau când o ieși din spital, sper să fie alături de noi și noi alături de el. Dar ne dorim să iasă cât mai repede.